Viața e plină de surprize. Azi e sus, mâine e jos, dar tu trebuie să mergi înainte. Fără frică, fără frică, fără frică. Yeah! Ha-ha! E 2010. Hai ta cu OVP. Știi ce se întâmplă? Yeah! Pot să fac multe și cum mă minunez, cu durerea pe care din ochii mei o radiez. Știu un singur lucru, nu e timp de pierdut. Jocos al vieții, fac ce e de făcut. Cu zile ploioase sau zile însorite, sunt pregătit întotdeauna, merg înainte. Fără prea multe cuvinte, trec peste tot. E ca o junglă, dar eu știu că pot. Nu pot să rămân un oarecare, așa că o fac chiar acum, fără ezitare. Fata de lângă mine e așa frumoasă. Vreau o familie, vreau și eu o casă. Nu vreau bani pentru lanț sau un BMW. Vreau să îmi trăiesc viața, e dreptul meu. Viața este scurtă, lumea este mică. Hai, bagă-te pe treabă, nu-ți fie frică. Chiar de azi e greu, vreau să știi mereu. Tu poți să fii tot ce-ți doresc să fii. Nu te obosi, tot ce trebuie să știi e că în viață oricum cu toții ne întâlnim la capăt, chiar pe același drum. De asta sunt sigur acum. OVP, Fresh MC, la o mică sesiune cu ilegal, știi? Trebuie să spun că sunt fericit. Am o fată tare lângă mine, sunt iubit. Îmi trăiesc viața ca un campion. Sunt general, la fel ca Napoleon. Am oameni în spate cu greutate. Nu i-aș da nici pentru miliarde. Bogăția nu constă întotdeauna în lucruri materiale, case, mașini, țoale. Se spune că cel mai bun lucru din viață e chiar viața în sine. Și cine o zice o spune bine. Nu trebuie decât să fii curajos. O ai în față și totul e frumos. Așa că ce mai stai, prietenul meu? Trăiește-o la maxim înainte cu tupeu. Fă ce trebuie să faci, fă ce trebuie să faci. Fii ce vrei să fii, fii ce vrei să fii. Fără frică, știi, fără frică, știi. Tu vei reuși, tu vei reuși. Fă ce vrei să faci, fă ce vrei să faci. Fii ce vrei să fii.